Maica sufletului meu, cea care ai adus pe lume pe Duhul adevărului, ca să ne mângâie cele nemângâiate și ca să ne ierte cele neiertate, cea care întru prea curăția ta mă cureți și pe mine de toată întinăciunea și ușurezi răsuflarea mea cea greu încărcată de griji și de îndoieli. Arată-te în viața mea, Fecioară, făcătoare de minuni, și izbăvește-mă de toate neputințele mele. Fie-ți milă de sărmanul meu suflet și vindecă-mi toate suferințele. Învrednicește-mă ca să pot stărui în rugăciune, chiar și când problemele de zi cu zi îmi răpesc timpul și caută să mă îndepărteze de la cele sfinte. Și deșteaptă-mi mintea ca să știu să pun mai presus de orice dragostea de tine și de Dumnezeu, căci caut la a ta blândă îndrumare, Maică iubitoare, și la vreme de zi și la vreme de seară, în tot ceasul și în tot locul. Amin. Maică, cea care ai născut pe Duhul adevărului și cea care după adormirea ta veghezi peste toate cele arătate și ascunse, prea curată și minunată te-ai arătat atâtor și atâtor credincioși și le-ai apărut lor întrupată în trup sfânt și le-ai vorbit și i-ai minunat și i-ai îndemnat să se roage și să ajute pe aproapele lor. Și toate aceste arătări ale tale, urcând un deal sau în gura unei peșteri sau în scoarță de copac sau pe cerul întunecat, au fost primite ca minuni și împărtășite credincioșilor ca mărturie a puterii tale. Îndrumă-mă și pe mine așa cum i-ai îndrumat pe atâția cu credință nepătată, înspre calea fericirii și a împăcării, înspre a gândi și a făptui creștinește, chiar și acelora ce ne trimit rău, și înspre o viață plină de lumină, bunăstare și apropiere de cele sfinte. Dă-mi tihnă și gândire întreg înțeleaptă, ca să știu să mă rog ție în fiecare zi, și veselește-mă cu ale tale minuni, ca recunoscător să mă arăt în fața ta pentru toate cele cu care m-ai binecuvântat. Mărită și cinstită fii pe pământ și în ceruri, Maică prea curată, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.